revenit motocoasa de la OMAC 2700 Professional. Vedem ce conține, cum o asamblăm, cum o pornim. Din păcate modelul MS 2700 și MS 3300 nu se prea găsesc prin magazine. Am sunat la magazinul, la reprezentanța lor. Mi-au spus că sunt prea scumpe și că nu se caută. De aceea nu știu, comercializează modele mai ieftine din câte am văzut pe site-uri. MS28, mai multe modele de o capacitate mai mică decât astea profesionale, zic ei. Vom vedea cum se comportă. Încă e jumate, conține disc, fir, are și un olometru, antivibrații. Așa arată tamburul, Italian Design. Din ce am mai văzut, acesta este unul mare, un tambur mare față de celelalte. Push, se învârte, se încarcă rapid. Haideți să vedem și hamul. Așa arată hamul. Pare în regulă, din materiale ca lumea, burete groase. Aici e centura, în spate. Și asta este destul de groasă. Apărătoarea. Cheile. Filtrul de aer. Bidonul de amestec. Disc motocoasă, îl avem pe cel în 3 săpițe, împachetat frumos cu protecție. Ei spun că este unul de calitate. Suportul se poate refolosi, protecția asta de plastic. Gros. Nu știu dacă e bine așa gros, dar chiar e gros. Îl mai scoțim noi un pic și trebuie să fie în regulă, zic eu. Mânerele sunt din cauciuc.
Deci, dacă asta este mare de 2700 ms-ul, păi n-aș fi vrut să știu cum arată 3300. Materialul super calitate, deloc plastic ieftin. Super. Până aici super. Mai avem un manual. Scrie în italiană. Mânerul se reglează frumos, rapid, prindere rapidă. L-ai fixat, l-ai strâns. Nu-ți convine, mai ridici. Strângi, închizi. Nu ai nevoie de altă cheie. Avem manualul și în română, engleză și italiană. Italia. Eram curios că am tot auzit povești cu China. N-am găsit pe manuale nicăieri unde se scrie ceva despre China. Manualul frumos, în detaliu, absolut orice. Și cum se schimbă filtrul, la cât timp se curăță, cum se cosește cu ea, în ce direcție, înălțime, poziție. El scrie la 15 ore se curăță filtrul. 15 ore de funcționare, ne va arăta pe ceas rotațiile pe minut și orele de funcționare. La 15 ore se curăță filtrul. Mi l-a trimis cu un filtru de rezervă, în interior mai are un filtru. Deci avem și filtru de rezervă la ea. Folosim uleiul de la OMAC. În prima fază vedem despre ce e vorba, apoi folosim altceva. Vedem dacă e bun asta. Ei recomandă 33 de ml în 1 litru. Vedem cum pornește. Verificăm să fie pe 1. Observă că nu are blocatorul acela ca la celelalte. Se oprește și pornește. Am dat la pompiță până vine benzină. Avem plin. Să vedem dacă reușim cu o mână cumva. Spre surprinderea mea am văzut că are 10 minute. Cred că apare. Aia înseamnă 10 minute de mers. Nu știu de ce că a fost nouă. Cred că rodajul i s-a făcut, a lăsat tot 10 minute să meargă. Prima sfoară. OMAC.